Ia ce tati, G. A. G, tati, G. Zic ceva tot. Hai, uite aici, te filmează, tati. G, tati, G. Hai zi o mincinică, mă. Ia. G. Hai zi. G. G, tati, G. Hai zi. Hai zi. G, tati, G. Hai zi. Zi ceva lui tati. Haide. Hai, Gărgărițu, hai. Hai acum o mincinică. Tati, bagă-te în gură, bravo. Bravo, tati, bravo. Bravo, ți le-a luat, tati, gata. Dacă. Ah! Hai zi o mincinică. Hai, tati, vorbim? Vorbim, tati? Vorbim? Hai, zi. Zi, tati, ceva. Mânca tati, pe aia de prințesă mică. Râzi, parcă ai ști. Așa, tati, mâna până pot să bat din gură, tati. Uite, a venit și mami, gata. Ne-a prins când ne înregistram aici. Ce faci, mami, acolo? Iubita mea? Pușirica lui mami. Ce faci, mami, acolo? Îngerașul meu frumos. Îngerașul lui mami frumos. Ce faci tu acolo, mami? Mă, ce cu Puța tati? mea. Pușirica lui mami. Vorbeai cu tati, mama? Vorbeai cu tati, mami? Ia zi tu lui mama, ce zici tu lui tati acolo? Zici tu lui tati acolo, mama? Zici tu lui tati acolo? Nu, puța mea, nu. Îngerașul. Da. Da, mami, da, iubirea mea.